Salutare! Astăzi vă arăt un program pe care eu îl folosesc foarte mult în ultimul timp și acesta se numește Bulk Crap Uninstaller. Cu acesta puteți șterge și fișierele rămase după ce dezinstalați jocul sau programul și aveți și opțiunea să opriți mai multe procese care pornesc cu Windows-ul. Vă fac un scurt tutorial cum procedăm. O să dezinstalez Cinebench, apăsați aici sus pe Uninstall, dați Continue și Begin Uninstallation. Apoi apăsați Close, acum o să caute dacă au rămas fișiere, le ștergem pe toate, dați Delete Selected și așa ștergeți un program cu fișierele rămase. Iar la Tools aveți Open Startup Manager, iar aici aveți toate programele și procesele care pornesc odată cu calculatorul, cele instalate desigur, cele de la Windows nu prea apar aici decât era Microsoft Edge parcă, sau astea cu security. Și pur și simplu apăsați ce program să luăm, HUINFO, apăsați click dreapta și dați pe Enable și acum nu mai e bifat aici, e oprit. Sper să vă fie de folos acest program, eu l-am folosit în ultimul timp foarte mult pentru că pe lângă că șterge și rămășițele după ce ai dezinstalat un program, mai poți opri și din procesele de fundal care apar într-o listă foarte simplă.